Îmi țin fiul într-un cufăr. În fiecare dimineață, când mă trezesc, deschid cufărul în care îmi țin fiul. Îi mângâi craniul mic și murmur, bună dimineața, deși știu că nu mă mai aude. Sper că nu crede că l-am abandonat. Sper că știe că nu voi face niciodată. Când fiul meu a murit de febră, am refuzat să-i dau drumul. Era doar un bebeluș și tot ce mai aveam pe lume. Așa că am apelat la poveștile pe care mi le spusese mama, la ritualurile și legendele pe care le învățasem în copilărie. Regulile de a aduce pe cineva înapoi din lumea de jos păreau atât de ușoare. Mi-am bătut joc de poveștile celor care au eșuat, sigur că voința mea va fi mai puternică decât a lor. Mi-am tras cu forța drumul către câmpurile nopții și am găsit sufletul slab și palid al fiului meu. L-am ghidat până la corpul lui, fără să mă uit niciodată înapoi. Când l-am văzut pe fiul meu deschizând din nou ochii și zâmbindu-mi, am crezut că am făcut alegerea corectă. A râs, a fugit, s-a jucat ca înainte. Chiar am crezut că pot să mă